Da? Bună ziua! Bună ziua! Ce faceți? Bine. Bine? Da. Ce vârstă aveți? Eu 28. Și în ce lună v-ați născut? În septembrie, în balanță. Sunteți balanță? Da. Pe cât septembrie? Pe 29. Pe 21. Am înțeles. Eu mă gândeam că sunteți pe 32. Da. Da? Și aveți familie? Nu. Am Sunteți- 2 surori. 2 surori? Da. Și cu care vă împăcați cel mai bine așa? Cristina, blondă. Ce vârstă are? Are 33 de ani. 33? Da. Dumneavoastră la părinți sunteți cea mai mică, nu? Da. Și copii aveți? Am 2 băieți. Unul 8 ani și unul 5 ani. N-am înțeles. Mai devreme spuneați că aveți unul. Era asta așa, mă gândeam. Da. Veniți un pic mai aproape. Așa. Zâmbiți. Și să faceți cu ochiul? Da. Ia faceți. Nu, cu dreptul. Nu, pe el. Aia, o să stingă. Da. Dantura o aveți frumoasă? Da. Da? Ia, arătați-mi dantura. Bărâșită de băiatul ăsta. Mă, dumneavoastră cu băiatul ăla. Arătați-mi dantura. Să văd dacă aveți dinți frumoși. Nu-mi faceți așa cum arăt eu așa. Mă înțeleg. Aveți un an? Vă duceți des la medicul stomatolog? Da. Am înțeles. Da? Mi-am dat seama că vă duceți, că aveți dinții foarte frumoși. Sunt câteva persoane în viață care au dinți așa. Ce culoare au dinții dumneavoastră? Hai. Ia mai arătați-mi o dată. Mai arătați-mi o dată dinții. Deci nu vă auziți? Deci ce fac o filmare, da? Sunteți oi și ori la mine, da? Drepți. Acum drepți. Drepți, știi ce înseamnă drepți? Adică să... Așa, drepți. Ca să o să vă dau camera la televizor, da? Și unde locuiți? Pe Ningure Pește. La ce număr? Pe Ningure Pește. Am înțeles. În ce zonă este asta? Lângă spital în Bătescu. Am înțeles. Da. Și acum ce faceți pe aici? Eu am venit după șef. După șef, da? Da. Șeful deocamdată nu este aici. Ce vine mai târziu. Da. Ce v-ar place așa să lucrați la bucătărie? Da? Ce v-ar place să faceți? Adică să fac curățenie, să scăl vasele. Și? Și mai ce? Să tezi masa, scaune. Am înțeles. Și ce salariu ați vrea așa? Salariul? Da. 4 milioane. Nu aveți deloc pretenții. Nu. Aveți. Și de ce sunteți să scurt? V-ați dus cumva poliția? Da, să fie mai șmecher. Sunteți șmechere de? Da. Da? Da. Șmechere de? De Ploiești. Am înțeles. Și pe unde frecventați șmecheria așa? Eu de la cine m-am învățat șmecherie? Da. De la birul lui mama. Cum îl cheamă? Dan. Dan? Și câți ani are Dan? Are 2 băieți lăutari. 2 băieți lăutari? Da. Am înțeles. Și cu ce vă ocupați? Eu? Da. Asta. Și tatăl copilului cine este? Tatăl copilului? Da. Cine este tatăl copilului dumneavoastră? Adică tata. Adică tatăl dumneavoastră Da. a făcut sex cu dumneavoastră și a rezultat un copil, să înțeleg, da? Da. Am înțeles. Și cu cine seamănă? Cu dumneavoastră sau cu tatăl dumneavoastră? Nu, cu mine. Cu tatăl dumneavoastră nu seamănă, nu? Și până la urmă ce rezultă? Frate? Nu, frate. Deci dumneavoastră n-ați făcut un copilul dumneavoastră, ați făcut un frate. Da. V-ați făcut un frate. Am înțeles. Și sunteți mulțumită de el așa? Nu. De ce? Nu e bine, vede Dumnezeu. Dumnezeu uneori trece și cu vederea. Ce să mă? Nu e bine. Nu? Vă duci, mergeți la biserică? Da. Sunteți credincioasă? Da. Da? Ce culoare au ochii dumneavoastră? Albastru. Albastre? Da. Aveți lentile de contact? Nu. Sunt originali. Da. Din naștere, da? Nu. Din fabricație? Nu. Da? Înseamnă că sunt ochi falși. Da. Am înțeles. Deci nu aveți lentile de contact, nu? Nu. Am înțeles. Ia, întorceți-vă și în lateral așa, în lateral. Nu, lateral. Cu fața în culuș. Așa. Mamă, ce presiune ai. Aveți și găuri în urechi? Da. Câte găuri aveți? 1.
Una? Eu văd două. Nu e două. E o anunță, da? Am înțeles. Ce dreton frumos aveți. Vă place să vă tândeți băiețești așa, Da. da? Să nu spuneți că sunteți hermafrodit. Sunteți hermafrodit? Nu. Am înțeles. Vă plac bărbații? Nu. Dar băieții? Băieții, da. Așa, dar bărbații nu. Păi Gigel. Vă place de Gigel? Da. Gigel este un om frumos. E. Da. Gigel e libedis. Vă place de Gigel? E. Da? Dar de reporterul care vă filmează, vă place? Da. Adică de cine? De Gigel. De Gigel. Numai de Gigel vă place. Da. Vă place să-l aveți ca bărbat așa? Nu, ca Gigi. Ca Gigel. Vă place? Da. Păi o să-i arăt filmarea asta și dacă e, poate vă fac cunoștință cu el. Da. Vreau să ieșiți așa la un suc amândoi, că sunt Eu cum, eu? Da? Da. Dar aveți bani să plătiți? Nu, plece să Că el e bărbat, da? Da. Am înțeles. Mă uit așa la dumneavoastră și văd așa un om foarte supărat. Este adevărat? Sunteți supărată? Da. Ce greutăți aveți? Adică, de viață, n-am nimic acasă. N-am de lămurire acasă. Și pe la viață pe aici ce faceți? Adică să schimb apa. La flori? Da. Am înțeles. Puneți ce pământ la flori, da? Da. De ce cărați pământ? Nu e pământă, e să schimb apa la flori. Sunt din alea artificiale. Da. Am înțeles. Ce să vă zic așa? O să vă ajut așa, că păreți fată serioasă. Sunteți o fată serioasă? Da. Da? Deci, ce vorbim aici rămâne în televizor, da? De când ați mai făcut dragoste cu un bărbat? De nu. De când? De nu. Mai mult? Cam cât așa, aproximativ? Da, se va. Da, să vară? Și când făceați dragoste așa, vă plăcea sau? Nu. Nu? O făcea protejat sau neprotejat? Da. Fără, da? N-avea bani de prezervative? Nu. Era sărac, da? Da. Și pe unde o ardeați așa? Prin ce locul? Pe domeniul public sau Nu, la el acasă, la bloc. la bloc? La ce etaj stătea? La 4. La etajul 4. Urcați cu liftul sau pe scări? Nu pot să fac cu lift. Cu liftul, am înțeles. Nu e bine să râde de mine, domnișoară. Domnișoara nu râde, se distrează și ea. Da. Eu vă văd o fată serioasă așa. Mi-e milă așa de dumneavoastră. Da. Și plus de asta o să vă ajut și eu. Aveți încredere în Antena 1. Date la 1. În Antena 1. Să ne vizitați mereu și... Da. Și de unde aveți bluza asta? Bluza asta m-am îmbrăcat fetele de la bazar. De la bazar. V-a dat-o de pomană, da? Da. Am înțeles. E foarte frumoasă. Și Nici blugi? tu de la ei. Tot de la ei. Am înțeles. Ce pot să vă mai zic? Tu fumezi? Eu nu fumez. De ce? Dumneavoastră fumați? Așa. Și ați vrea o țigare? Da. Să fumați? Știți să fumați o țigare? Da? Cum fumați dumneavoastră o țigare? Arătați-mi la rece, așa. Întâi să ai țigare, până. Eu nu fumez, că v-aș servi cu o țigară. Cui țigare? El nu, domnul patron. Deci patronul cel mare de aici. Ala gras. Nu ăla. Ala chilios. Ăla chilios. Ați înțeles? Da. Ce pot să vă zic? Mai ziceți dumneavoastră ceva. Da. Ce mai ziceți? Ce mai faceți? Eu ce mă place, uite, nu gândesc la mărita mea de viață. Aveți viața amărât, așa e? Da. M-am înțeles. Eu o să vă ajut pe viitor. Sper să reglementăm toate problemele. Da. Da? Aveți încredere în mine? Da. Da? În mine, domnul, cine sunt eu? Domnul? Domnul de la Tănău. Am înțeles. Care se numește? Numește Bine. Bine. De ce să